Tuturor și bine v-am găsit la un nou episod pe canalul meu. Astăzi se va începe prima serie de Minecraft de pe acest canal. Ok, acum că am făcut intro-ul, putem să ne punem înapoi pe... Și ce face fiecare jucător de Minecraft când începe? Sparge lemnul. Stați, acum mă văd. Sunt în taiga de copaci mari. Asta e un lucru foarte, foarte rar. Nu vine să cred, dar de multe ori găsesc păduri de acestea. Sincer vă spun. Și vreau să vă spun că o să încercăm să postăm cel puțin un videoclip pe săptămână. Că vreau să vă țin la curent cu toate noutățile, cu tot ce mai fac. Și vreau să postăm cât mai des serie de Minecraft. Acest videoclip se va încheia când eu îmi voi face un chestplate când îmi voi face full unelte de iron. Deci am observat că aveam și aici un sat. Să vedem, este ceva bun în acest sat. Ok. În primul rând ne facem chestii. Ok, așa repede ne facem chestii. Spargem chestia asta. Care e un smoker, pentru cei care nu știu. Hop. Și se aude un campfire. Nimăruțe? Nu sunt nimăruțe. Ce? Ok. Și nu o să vreau să mă stabilesc în acest sat, pentru că nu vreau să mă stabilesc în sate din tunde. Vreau să mă stabilesc în sate în baiamuri normale. Nu vreau în baiamuri de tunde. Aici, și dacă nu găsesc în baiamuri normale, măcar să nu se tem. Nu poate ieși. Îmi da de clopot. Ok, mâncărică. Librarian. Așa, încercăm să-l prindem repede aici. Vedem ce trade are. Bă, vezi că nu e rău trade-ul. Și m-am prins singur pe mine. Vedeți că tot de prost. Ok, bookshelf și nimic interesant. Ok, să continuăm. Nu știu de ce nu se mișcă acolo. Dar ok. Oh, butelie, ce mai faci? Butelie, hai să ne batem. N-am ce face, trebuie să-l bag cu pickaxe. Let's go. Ok, hai că nu mai stau să sparg toate alea. 4 bucăți. Vezi că nu e rău. Mai vedem ce mai este prin sat. Stați că poate să fie zombie mici la acest villager și să-l omoare. Așa, nu mai omoară nimeni de acum. Și să nu uitați să scrieți în comentarii dacă să continui seria aceasta, dacă vă place și să o continui.
Dacă nu, nu am nicio problemă. Că tot e ok. Hai să batem câinii ăștia. Nu. N-am vrut. Au, nu am vrut. N-am ce face, trebuie să-l bat de-am. Să-i bat. Au, mă tem ca să mă bată ei pe mine. Nu. Mi s-a spart pickaxe-ul. Și-am crezut că mor. Dar oricum ne facem pickaxe-area. Că de ce nu? Și să scrieți în comentarii dacă la episodul următor să aduc pe cineva să joace cu mine. Dacă vreți, dacă nu, nu aduc. Nu uitați să scrieți în comentarii, ok? Văcuțe. Ok, știți cum să vă mai deplasați mai repede pe apă? Faceți o barcă pe gheața, scuzați, m-am încurcat. Faceți o barcă, intrați în barcă și mergeți. Vreți să uitați-vă cât de repede pot să mă învârtesc. Opa, opa. Doamne, nu pot să merg așa repede. Ok. Am ieșit din gheață. Acum mergem să căutăm pământ. Dacă îl știți pe Cristofor Columb, mă veți înțelege. În primul rând, mine mă cheamă Ion, dar totuși. Pământ! Pământul 3 borduri de tribord. Let's go, sugarcane. Stai, eu n-am luat niciun sapling de spus, așa? Vedeți cât-s de prost. Măcar bine că am aici spus. Un sapling îmi trebuie, doar atât. Ha? Sapling? Yes. Ok, acum pornim spre un sat. Iar apă. Ok. Păi și eu acum observ că vine noapte și eu n-am pat. Măcar să rămânem pe acest însă. Nu vine seara. Stați, chiar sunt prost cu tot. Eu am pat la mine în inventar și eu ziceam că n-am pat. Repede, repede că vine scheletul. Repede. De acum nu să se asta spawn point-ul acolo. De acum aici îmi va fi spawn point-ul. Ok.
Băieți, din păcate, aici se va încheia și episodul nostru, pentru că de obicei în primul episod nu prea ai ce să faci, deci îmi vă face off camera o mică bază de început și ne vedem altă dată cu un clip nou din această serie și nu uitați să scrieți în comentarii dacă să aduc un invitat special sau nu. Adică să aduc un prieten de-al meu să joace pe această serie, dacă vreți. Și să nu uitați să scrieți. Ok, eu aici am să vă las. Cu voi a fost Ion. La revedere!